Telejurnalul este prezentat de Vadim Cheptănaru. Bună ziua și bine v-am regăsit la știrile Amiezii. Iată principalele subiecte ale ediției. După anularea stării de urgență națională, autoritățile au anunțat măsurile sanitare ce trebuie respectate, inclusiv în timpul slujbelor de Paști, dar și la alte evenimente publice, precum nunțile sau cumetriile. Președintele Republicii Moldova, Maia Sandu, a anunțat că se va vaccina cu serul AstraZeneca în cea de-a treia etapă a campaniei de imunizare. Tragedie în Israel, peste 40 de oameni au murit și mulți alții au fost grav răniți în urma unei busculade produse la un important festival religios, primul mare eveniment permis de autorități de la debutul pandemiei. Știrile pe larg. După anularea stării de urgență națională, Comisia Națională Extraordinară de Sănătate Publică a anunțat restricțiile și măsurile sanitare care rămân în vigoare. Comisia a emis o dispoziție care prevede, între altele, modul de desfășurare a ceremoniilor religioase de Paști, dar și a unor evenimente publice, precum nunțile sau cumetriile. Autoritățile au permis organizarea slujbelor religioase în interiorul bisericilor, însă cu un număr limitat de oameni care vor fi obligați să poarte măști de protecție și să respecte distanța fizică. La intrarea în lăcaș trebuie dezinfectate mâinile și evitat contactul cu obiectele din biserică, cum e în cazul tradiției religioase de a săruta icoane. Comisia Națională Extraordinară de Sănătate Publică a relaxat unele restricții și pentru alte evenimente publice, precum nunțile și cumetrii, care pot fi organizate dacă nu sunt mai mult de 50 de persoane. Aceeași limită a numărului de participanți e obligatorie și pentru alte întruniri publice, dar organizatorii evenimentelor vor trebui să întocmească o listă cu evidența epidemiologică a participanților. Deocamdată rămân închise discotecile și localurile de noapte. În altă ordine de idei, Comisia Națională Extraordinară de Sănătate Publică a decis ca procesul educațional se va desfășura în baza scenariilor stabilite anterior de Ministerul Educației. Dar în localitățile în care se atestă gradul de alertă cod roșu, opțiunea de bază va fi instruirea de la distanță, cu excepția grădinițelor. Rămân în vigoare și măsurile de trecere a frontierei de stat, cu prezentarea la intrarea în Republica Moldova a testului negativ la COVID-19, făcut cu cel mult 72 de ore pentru a nu intra în autoizolare. Autoritățile au împuternicit Comisiile Teritoriale Extraordinare de Sănătate Publică să instituie stare de urgență în sănătate publică la nivel local, în situația în care incidența cazurilor trece de 100 de infectări la 100 de mii de cetățeni. Președintele Republicii Moldova a anunțat că se va vaccina cu serul produs de AstraZeneca. Maia Sandu a precizat că, deși era eligibilă, a preferat să aștepte startul celei de-a treia etape a campaniei de imunizare, când se pot vaccina toți doritorii. Într-o emisiune la un post privat de televiziune, președintele Maia Sandu a declarat că în următoarele zile Republica Moldova va achiziționa o cantitate considerabilă de vaccin AstraZeneca. Șeful statului vrea să se vaccineze cu acest ser, care e cel mai disponibil pentru cetățenii. Partea bună este că toți cei care vor să se vaccineze cu AstraZeneca și eu personal o să mă vaccinez cu AstraZeneca, vor putea face asta în următoarele luni. Evident, rugămintea... că nu v-ați vaccinat încă. Nu încă, dar în momentul în care, în momentul în care o să pornească vaccinarea pentru toată lumea, chiar dacă eu sunt eligibilă conform planului Ministerului Sănătății, eu solicit Ministerului Sănătății să deschidă procesul de vaccinare pentru toată lumea, să lanseze acea platformă unde oamenii se pot programa și toți cei care vor să se vaccineze să poată să facă acest lucru, pentru că nu vom mai avea această problemă de lipsă de vaccin. Președintele Maia Sandu a amintit că autoritățile poartă negocieri pentru procurarea vaccinurilor de la mai mulți producători. Ieri, guvernul a aprobat instituirea unui registru de stat de evidență a vaccinării împotriva COVID-19. Urmează să fie elaborat un sistem informațional automatizat care va conține informații despre pacienți. E vorba de date despre imunizarea împotriva COVID-19, programarea pacienților și eliberarea certificatelor de vaccinare.
Continuăm cu altă știre. O femeie de 44 de ani care administra o casă bancară din Chișinău a fost condamnată la 9 ani de închisoare pentru că a furat peste 1,5 milioane de lei. Potrivit procurorilor, în 2019, persoana inculpată și-ar fi însușit ilegal mijloace bănești aflate în gestiunea băncii. În timpul inventarierii s-a stabilit că în loc de 100.000 de dolari, în pachetul sigilat cu un numerar se aflau doar 5.455. Aproape 1.000 de bancnote de câte 100 de dolari au fost înlocuite cu altele de 1 dolar. Astfel, în urma verificărilor, s-a descoperit că lipseau 94.540 de dolari. Persoana condamnată urmează să acopere financiar despăgubirile și prejudicii morale de 70.000 de dolari. Astăzi, în Vinerea Mare, creștinii ortodoxi înroșesc ouă pentru a cinsti jertfa Mântuitorului. Cum le vopsesc respectând tradițiile strămoșești, vedeți imediat în Telejurnal. Agenții economici și organizațiile necomerciale care vor angaja persoane cu dizabilități sau șomeri vor primi subvenții de la stat. Un regulament în acest sens a fost aprobat de guvernul în exercițiu. Pentru implementarea acestui instrument de ajutor din bugetul de stat s-au alocat 200 de milioane de lei. Potrivit hotărârii de guvern, se propune subvenționarea cheltuielilor privind plata salariilor în cazul angajării persoanelor cu dizabilități și a celor care timp de un an nu au avut venituri salariale. Mecanismul presupune subvenționarea cu 50% din suma impozitelor declarate și achitate, dar nu mai mult de 1.000 de lei lunar pentru fiecare salariat. În cazul angajării persoanelor cu dizabilități, compensația de stat poate ajunge și la 6.000 de lei. Proiectul are drept scop atenuarea pagubilor economice cauzate de pandemia SARS-CoV-2, având drept obiective primordiale susținerea economiei naționale ca urmare a încadrării factorului uman în procesele economice, susținerea pieței muncii prin creșterea numărului de persoane încadrate în câmpul muncii și susținerea persoanelor cu dizabilități sub aspectul stimulării angajării acestora în câmpul muncii. Un lucru care este unul salutabil în condițiile în care economia noastră a fost și pe parcursul anului 2020 puternic afectată de COVID-19, precum și pe parcursul anului curent, și cred că este un pas înainte spre susținerea întreprinzătorilor de a beneficia de aceste plăți din bugetul de stat. Conform datelor Agenției Naționale pentru Ocuparea Forței de Muncă, anul trecut numărul șomerilor înregistrați a crescut de 1,6 ori față de anul 2019. Dacă în luna ianuarie a anului 2020 erau la evidență aproape 17.000 de șomeri, atunci în ianuarie curent numărul acestora a depășit 25.000 de persoane. 9.000 de șomeri nu au fost reîncadrați în câmpul muncii în urma crizei. În realitate, specialiștii spun că cifra este mult mai mare pentru că mulți șomeri nu declară oficial că nu muncesc. Uniunea Europeană a oferit 8 milioane de lei pentru renovarea și modernizarea unor sedii ale inspectoratelor de poliție din municipiul Bălți. Banii au fost investiți pentru a le asigura cetățenilor acces sporit la servicii de calitate oferite de oamenii legii. Două sectoare de poliție din Bălți au fost renovate în totalitate. Acum oamenii legii au cabinete moderne, tehnică nouă, baie, bucătărie, dar și o sală de audieri pentru ca discuțiile cu cetățenii să se desfășoare în strictă confidențialitate. Angajații își amintesc și acum de condițiile deplorabile în care lucrau. Condițiile erau foarte greu de lucrat pentru că tehnica era veche, sectorul era în stare foarte rea, era frig. În afară de ofițerii de sector își vor desfășura activitatea de servicii și ofițerii de investigații. Până la moment, sectoarele de poliție 1 și 7 și-au desfășurat activitatea în alte sedii. Sediile erau în stare deplorabilă. Aici vor lucra în condiții moderne 13 polițiști care asigură ordinea publică într-un sector de peste 60.000 de locuitori ai orașului Bălți. Vom avea posibilitatea de a presta servicii calitative
bine pentru cetățeni, pentru identificarea problemelor persoanelor în cauză, astfel încât să fim mai deschiși față de cetățeni ca să le propunem soluții spre rezolvare. Suntem foarte mulțumiți de aportul adus Uniunii Europene. Reconstrucția a avut loc în cadrul proiectului de dezvoltare Poliției Naționale pentru anii 2016-2021. Deci, la moment, condițiile sunt ca și polițiștii din Uniunea Europeană. Condițiile sunt bune, deci este totul la nivel asigurat, avem tehnică de calcul nouă, avem mobilier nou, deci clar lucru că și dispoziția de lucru e altă. Activitatea angajatului de dimineață se va începe cu o plăcere. Și ulterior vom presta servicii cetățenilor, eu mă gândesc la un nivel și mai înalt, și ulterior chiar cetățenii, dacă se prezinte în sediul respectiv, să aibă o altă atitudine. Conform planului de acțiuni privind implementarea strategiei de dezvoltare a poliției pentru anii 2016-2020, pe bani europeni au fost renovate edificiile a 15 izolatoare de detenție provizorie din Republica Moldova. Uniunea Europeană a investit în acest sens 60 de milioane de lei. Între cele două mari sărbători creștine, răstignirea și învierea lui Iisus, ortodoxii cinstesc jertfa Mântuitorului înroșind ouă. Acestea sunt un simbol al sacrificiului pentru că au culoarea sângelui și se vopsesc în Vinerea Mare, zi în care a fost răstignit pe cruce Iisus Hristos. Și gospodinele din nordul Republicii Moldova păstrează această tradiție cu sfințenie, vopsind ouăle după datina străbună. Maria Botezatu și Angela Ouș sunt două gospodine din satul Dubna, raionul Soroca, pentru care vopsitul ouălor este un adevărat ritual. Acestea au moștenit tradiția strămoșească de a vopsi ouăle cu coloranți naturali, cum este, de exemplu, coaja de ceapă, care se strânge cu mult timp înainte. Cojile se fierb din timp, pentru ca să fie culoarea așa mai consistentă, mai pronunțată, da? În timpul ăsta cât fierbe coaja, noi spălăm ouăle, le uscăm și după asta noi vom pune, pregătim și plasa. Apropo, plasa e de la bunica mea, n-o schimb pe nimic altceva, vă spun sincer, cu toate că așa e un pic nuchiar, dar oricum ne prinde bine. Și vom pune la litru, la cantitatea de apă care o avem, o să punem așa în jur de 10-12 ouă. Repede, ca să nu se recească, le vom da cu slănină. În caz că nu aveți slănină, ceva grăsime, ulei, un pic să strălucească, să fie mai frumoase. Gospodinele nu renunță de tot la coloranții chimici care le dau ouălor o culoare mai pronunțată, iar dacă în alte localități se vopsesc și în alte nuanțe, la Dubna ouăle sunt colorate doar în roșu. Nu toți au timp sau vopsesc cu corji de ceapă sau cu alte, ca cum mai este sfecla roșie. Cum vopseau din comerț? La 10 ouă, un litru, un litru jumătate de apă, vopseau din comerț. La fel, depinde cât de tare doriți să fie culoarea prinsă sau mai întunicată, sau mai atâta vopsea de ochi. Eu, de exemplu, nu pun prea mult vopsea, atât cât să ia o nuanță așa de roșu. Și adăugăm la vopsea și puțin oțet. Oțetul punem pentru că să persiste culoarea, să nu murdere mâinile. Iată, cu acest coșuleț, noi deja suntem pregătiți pentru a merge la sfințenia ouălor și a păsculiței noastre. Potrivit tradiției ortodoxe, vopsitul ouălor în roșu ne amintește de Sfânta Maria Magdalena, care plângea la picioarele crucii lui Iisus Hristos, când sângele Mântuitorului a înroșit ouăle puse sub cruce. Roșul simbolizează așadar sângele lui Hristos, care dă viață lumii. Oul însuși este simbolul învierii, căci din el se naște o nouă viață. Astăzi, pentru creștinii ortodoxi, este Vinerea Mare sau Vinerea Patimilor, numită și Vinerea Seacă. Este ziua în care Iisus Hristos a fost răstignit și a murit pe cruce pentru mântuirea omenirii. În Vinerea Mare, bisericile nu oficiază Sfânta Liturghie. Este o zi de post sever sau de post negru, în care nu se bea și nu se mănâncă nimic până seara. Restaurantele din Chișinău propun o gamă variată de bucate pentru masa de Paști, pe care le livrează la domiciliu chiar în ziua învierii. Ofertele presupun atât bucate gata preparate, cât și produse în stare crudă, carne, ouă sau legume.
În bucătăria acestui restaurant din Chișinău, astăzi se lucra de zor. Aici se respectă tradiția de joia mare când se coc pască și cozonaci, care în următoarele zile vor fi livrate clienților. Doar astăzi au fost dați în cuptor în jur de 100 de cozonaci. Anul acesta, localul a primit un număr mare de comenzi și nu mai e loc pentru altele. Între ofertele și preferințele pe care noi le-am remarcat, sunt desigur pasca cu brânză dulce. Este ceva absolut tradițional pe care fiecare persoană își dorește să aibă, să savureze de sărbători. La fel avem ruladele cu umplutură de vișină și nuci și ruladele cu cireașă dulceață din cireașă albă. Primim comenzi deja pentru săptămâna următoare, pentru următoarele sărbători. Multe restaurante livrează bucate de sărbătoare la domiciliul clienților dispuși să plătească de la câteva sute până la câteva mii de lei pentru un meniu variat. Un serviciu deosebit oferă pentru al doilea an la rând un restaurant din Chișinău. Le propune doritorilor coșuri cu bucate sfințite. Acestea urmează să fie livrate la ușa clienților în dimineața zilei de Paște. Ținând cont de restricții și de unele momente care îngreunează că ei să plece la biserică, se respecte, adică să sfințească bucatele, noi aici în local, duminică dimineață, pregătim pachetele care, cu bucate. Aici se apropie părintele care sfințește și după aceasta la ușa fiecare se livrează. Deci conține cozonac, ouă, sarmale, frigărui, plăcinte și prune cu nuci. Și celor din morminte, viață dăruindu-le. Sunt și producători locali care livrează produse inclusiv pentru cei care vor să prepare singuri bucate pentru masa de sărbătoare. Momentan livrăm carne de prepeliță care este, noi suntem producători. Putem livra și carne de iepuraș care este foarte solicitată acum în preajma sărbătorilor de Paște, deoarece la noi în țară este o tradiție cu mielul, însă nu toți îl pot savura. Avem și puiul francez, care tot este inclus în comenzi, și sunt și ouăle de prepeliță. Sunt mai mărunte, dar ele nu pot fi vopsite, dar dacă cuiva îi lucrează imaginația. Duminică de ziua Învierii, restaurantele din Chișinău vor avea ușile deschise pentru cei care vor să sărbătorească în localuri. Actorii Teatrului Național Mihai Eminescu își invită admiratorii la Stricere, un spectacol experiment transmis în format audio numit și Labirint sau Galerie Psihologică. Va fi jucat pentru prima oară în ultimele două luni, perioada în care teatrele au fost închise. Spectacolul e prevăzut pentru 20 de persoane care formează 10 cupluri și care vor fi atât spectatori cât și actori. Exact ca în timpul unei ședințe la psiholog, piesa arată toate etapele și stările unui cuplu de la dragoste până la ură. De ce nu am fost sincer? Tu crezi că doi oameni care trăiesc împreună zilnic pot fi vreodată sinceri unul cu celălalt? Crezi că e posibil? La spectacolul Stricere, fiecare cuplu va urma un traseu prestabilit în casa improvizată. Vor trebui să-și conecteze doar căștile și să asculte textul în interpretarea actorilor. Secvențele selectate redau dramele din relațiile de cuplu. Metaforic vorbind, spectacolul Stricere reprezintă etapele, dar și stările prin care trec doi oameni care se iubesc, de la pasiune, dragoste, ură, dar și resemnare. Și eu, lucrând la aceste scene de cuplu, îmi spuneam, da bine, dar o relație în cuplu, ea este bogată, diversă și contradictorie. Ea este compusă, mi-am zis eu, dintr-un strigăt, strigăt de extaz, strigăt de revoltă, de supărare, de durere, și este uneori pătrunsă de tăcere. Ne iubeam. Da. Ne iubeam. Dar înțeleg. Experimentul teatral a fost acceptat cu entuziasm de actori. Mihai întotdeauna a experimentat și acest spectacol face parte din suita de experimente, cred eu, sper, reușite. Dar, de fapt, sunt sigur că va fi un experiment reușit. E un spectacol de care avem nevoie și care va aduce un nou suflu în mișcarea teatrală din Republica Moldova. O provocare mare să fii numai, să te auzi, să fie numai vocea. Dar eu sunt de părerea că atunci când ai un text pe care îl imprimi, nu doar vocea funcționează atunci, vibrează tot corpul. De fapt,
Stricere este un cuvânt inventat de regizorul piesei Mihai Fusu și reprezintă o simbioză dintre strigăt și tăcere. El spune că spectacolul s-a născut în pandemie și de rând cu întreaga omenire și arta nu mai e la fel. Arta este supusă și ea schimbărilor. Așa cum există modă sau nu știu cum, schimbări în tehnologii și noi suntem nevoiți în fiecare an să acceptăm noi tehnologii, așa cum există modă în vestimentație, în arhitectură, nu știu, în automobile, în orice există modă. Și arta se mișcă înainte descoperind noi forme teatrale. Intrăm și noi în rând cu tineretul care obișnuiește să-i vezi în stradă cu casca la ureche. Uite, acum este un spectacol unde tot spectacolul, spectatorii sunt cu casca la ureche. Un spectacol provocator, dar totodată interzis celor care n-au vârsta de 16 ani. Premiera spectacolului Stricere va avea loc pe 4 mai. Prețul unui bilet pentru un cuplu este de 300 de lei. Câmpurile de la Lele din Olanda, cândva una dintre cele mai mari atracții turistice, au rămas fără vizitatori. Pot fi admirate doar de la distanță, precum o facem și noi peste câteva momente în telejurnal. Tragedie în Israel. Peste 40 de oameni au murit și mulți alții au fost grav răniți în urma unei busculade produse la un important festival religios. A fost primul mare eveniment permis de autorități de la debutul pandemiei, care a atras zeci de mii de israelieni. Vă avertizăm că urmează imagini și informații care pot avea un puternic impact emoțional. Zeci de mii de israelieni se aflau la poalele muntelui Meron pentru un important festival anual. Bucuria a fost însă de scurtă durată, după ce o busculadă a făcut ca mii de oameni să se calce în picioare. We were standing and waiting for our friends. We were gonna go inside for the dancing and stuff. And all of a sudden we saw paramedics from Mada and whatever running by, like mid-CPR on kids. 44 de oameni au murit și 10 sunt în stare gravă la 6 spitale din Israel. Inițial s-a crezut că o tribună s-a rupt, ulterior însă poliția a precizat că mai multe persoane au alunecat pe scări, versiune susținută și de cei care au supraviețuit tragediei. Premierul Netanyahu a descris evenimentele ca o pierdere imensă și a declarat că se roagă pentru victime. Festivalul Lag Bomer este cel mai mare eveniment organizat în Israel de la debutul pandemiei, permis de autorități pe fondul amplei campanii de vaccinare. Anul trecut a fost anulat. Anual, zeci de mii de evrei ultraortodoxi participă la evenimentul religios, caracterizat prin focuri de tabără, rugăciune și dans. Potrivit presei israeliene, la evenimentul de ieri erau aproximativ 100 de mii de oameni. În regiunea grecească Atena se fac teste rapide anti-COVID chiar în curțile bisericilor. Credincioșii doritori să se testeze o pot face înainte de a intra la slujbă. Preoții sunt bucuroși că autoritățile s-au gândit la campania de testare în zona lăcașelor de cult în perioada sărbătorilor pascale. Mai ales că acum oamenii vin la biserică mai mult ca înainte. Chiar și cu test negativ odată intrați în biserică, enoriașii trebuie să respecte regulile de distanțare fizică. Câmpurile de la Lele din Olanda, cândva una dintre cele mai mari atracții turistice, au rămas fără vizitatori. Sunt adevărate muzee de artă în aer liber, cu nuanțe uluitoare și forme grațioase. Din păcate, așa cum au înflorit, vor și dispărea tot în tăcere, pentru că nimeni nu le mai poate admira din cauza restricțiilor, poate doar de la distanță.
Atât pentru această oră. Cu mai multe informații vă așteptăm la telejurnalul orei 18. Rămâneți cu TVR Moldova. Sunt Vadim Cheptănaru și vă mulțumesc pentru atenție. O zi frumoasă vă doresc. La revedere!